Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Poate îl mai țineți minte pe domnul Traian Băsescu? Parcă a fost președinte la un moment dat, nu? Da, care a spus la un moment dat, în urmă, cred că prin 2009, a spus că în România nu e nevoie de autostrăzi, că turiștii merg cu avion. Și că atare ce nevoie avem noi de autostrăzi, oarecum la aceeași categorie, adică Maxi Gâgă, intră acum triumfal și actualul ministru al transporturilor, domnul Sorin Clipește de două ori, Grindeanu, care a declarat că nu e nevoie de extinderea și modernizarea aeroportului Otopeni, că nu sunt suficienți pasageri ca să se justifice un nou terminal. Am fost eu de vreo două ori acolo, l-aș fi vrut pe domnul Grindeanu în mijlocul cetățenilor care n-au nevoie de o extindere a aeroportului. Poate că domnul Grindeanu e dânsul observat la salonul oficial. Acolo s-ar putea să fie liber. Da. Da, nu prea sunt pasageri. Am văzut, era un turist de fiecare dată când s-a dus dânsul pe acolo, dar avea avionul lui și se ducea unde se... la Sibiu de cele mai multe ori, făcea escală la Sibiu când pleca el în vacanță. Uite că vine vara acum, din iunie încolo, domnul Grindeanu poate să meargă în orice zi de dimineață așa, să vadă cam care e treaba prin aeroport. Era Otopeni, pe cuvânt, adică nu sunt suficienți pasageri ca să se deschidă fabrică de conserve de sardele sau... Da, și încă acum a dispărut Blue Air. Da, exact. Și poate e mai lejer, s-ar putea. Am stat, când Dumnezeule, am stat la o coadă să fac check-in, că a trebuit să las valiză mare. Plecam în vacanță. 2 ore jumate am stat la coadă ca să las valiza aia. Nu mă înțelegeam ce se întâmplă, eram uluit. Da. Bun, iată ce spune domnul ministru Grindeanu la Digi24, a declarat duminică. Citez. Astăzi, când vorbim pe numărul de pasageri pe care l-are aeroportul Otopeni, nu se justifică. În 5 ani, da, posibil, dacă se menține acest ritm de creștere. Aici sunt două probleme. Unu, că ritmul de creștere, o să vedem imediat, că avem niște cifre, am documentat. Ritmul de creștere a depășit de mult dublu capacității aeroportului Otopeni. Și doi, când zice, păi peste 5 ani ne apucăm atunci, dar cu, adică în România, ca să construiești ceva, durează 10 de ani, nu... Da, deci dacă... poate să se apuce negreșit, că deci dacă important să se apuce. E nevoie peste 5 ani, păi deja suntem în întârziere la construcție cu vreo 20. Da, corect. Bun, treia să înceapă oricum construcția. Despre un nou terminal la Otopeni se vorbește de multă vreme și nu doar că se vorbește, sunt semnate și niște documente, s-au făcut și pași în sensul ăla, inclusiv exproprieri. Adică, construcția efectivă treia să înceapă înainte de pandemie, o extindere spre Tunari în direcția aia, costul total al unui nou terminal, terminalul 2, cred că așa îi spune, 1 miliard de euro. S-au făcut, cum spuneam, exproprierile, statul a dat 50 de milioane de euro. Deci, în 2018, acum 5 ani, domnul Grindeanu, au trecut deja 5 ani, guvernul a aprobat caracteristicile. 100 de mii de metri pătrați, 2 module de câte 1500 de pasageri pe oră pe flux, 25 de porți noi de îmbarcare, care sper să fie cu borduf, că ați văzut că peste tot în Europa, în afară de aerodromurile pentru low costuri care ajung în orașe mici de provincie, de prin Italia, Anglia, Spania, nu știu ce, peste tot se coboară civiliza la borduf. Și din low costuri se coboară la borduf. Da. Numai România este... Eu nu știu pentru cine, cred că păstrează de bune. Poate vine cineva important și de-abia atunci folosesc borduful la Otopeni. Cum știi că vine musafirul important și scoatem prosoapele alea bunele. Oricum nu avem prea multe. Păi da. Și oricum pe cursele interne unde sunt ATR-urile alea... Da. Aha, și Taromo, apropo. Taromo, te duci cu autobuzul, dar zici că ajungi la Ploiești, că Taromo cred că plătește cele mai mici chirii posibile pe aeroportul Otopeni și i-au pus în capăt de tot în câmp. Cum zic, mai e puțin și aș la Ploiești. Bun, revenind, 56 de locuri noi de parcare pentru aeronave, căi de rulare, 266.000 de metri pătrați, 9.600 de locuri de parcare pentru autoturisme. Este o glumă. Lucrările ar fi trebuit să înceapă efectiv în 2020, cel târziu în 2020. Astea sunt lucruri stabilite în 2018. Exproprieri, până în urmă cu 2 ani, statul a dat... 50 de milioane de euro, mă rog, 236 de milioane de lei pentru aproape 1000 de proprietari din Otopeni și Tunari, sub formă de despăgubiri. Și acum un an, Ionuț Ciurea, de la Asociația Pro Infrastructura, a declarat pentru publicația Panorama, așa, că chiar după toate optimizările posibile care s-au făcut la Otopeni, că s-a mai încercat de-a lungul anilor să se mai îmbunătățească lucrurile acolo, aeroportul Otopeni a ajuns la o capacitate maximă de 8 milioane de pasageri anual. Deci asta e capacitatea maximă după tot ce au reușit să...